Sunt sigur că la un moment dat te-ai întrebat și tu dacă e cazul să iei suplimente alimentare, dacă îți fac bine sau din contră, dacă sunt sigure și ce anume ar trebui să alegi. În acest clip îți voi spune de ce este nevoie de suplimente și cum funcționează ele pe lângă o alimentație sănătoasă. Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, unde ajut oamenii să aibă un stil de viață mai sănătos și să slăbească, iar tu te afli pe canalul meu, locul unde vorbim pe un ton relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi. Vitaminele, mineralele, probioticele și acizii grași omega-3 se numără printre elementele necesare pentru sănătatea organismului care contribuie la buna sa funcționare. Persoanele care din diverse motive nu își pot asigura doza recomandată din dieta zilnică au opțiunea de a apela la suplimente alimentare. Suplimentele alimentare au devenit tot mai vizibile pe rafturile farmaciilor și chiar ale supermarketurilor, nefiind nevoie de rețetă de la medic pentru a le cumpăra. Așa cum arată și numele, rolul lor este să completeze alimentația sănătoasă și nu ar trebui să înlocuiască preocuparea de a mânca hrănitor. Nu pot preveni, trata sau vindeca boli, însă luate corect, atunci când este nevoie, ajută corpul să beneficieze de nutrienți valoroși. Disponibile sub formă de capsule, tablete, pastile, pulberi, fiole cu lichid, suplimentele alimentare sunt surse concentrate de vitamine, minerale sau alte substanțe benefice, de exemplu aminoacizi, acizi grași esențiali, fibre, diverse plante și extracte din plante. Suplimentele alimentare pot conține un nutrient principal sau o combinație de elemente, cum sunt multivitaminele. Cele mai comune suplimente sunt cele pe bază de vitamina D, vitamina B12, vitamina C, calciu, fier, magneziu, probiotice, acizi grași omega-3 sau glucozamină. Așadar, cine are nevoie de suplimente alimentare? Spre exemplu, persoanele care constată că au o carență nutritivă în urma analizelor medicale. De exemplu, rezultatele analizelor din sânge indică un deficit de magneziu, calciu, vitamina D. Aceste persoane probabil nu au o alimentație optimă și nici nu au o educație suficientă în privința nutriției. Pentru ei, dar și pentru voi, am lansat o platformă modernă cu cursuri de nutriție pe care le poți urma de oriunde în ritmul tău. În descrierea acestui clip ți-am lăsat un cod de reducere pe care îl poți folosi la oricare curs dorești. Altă categorie ce ar putea avea nevoie de suplimente este formată din vegani și vegetariani. Persoanele care nu au în alimentație suficiente surse de proteine animale pot avea deficit de vitamina B12 care se găsește în carne, pește, ouă, lactate. Veganii, cei care nu consumă deloc produse de origine animală, trebuie să-și asigure această vitamină prin suplimentare. Insuficiența vitaminei B12 poate produce efecte adverse ca oboseală, confuzie, senzație de amorțeală în mâini și picioare, probleme cu memoria. Alt deficit des întâlnit în cazul dietelor vegetariene sau vegane este cel de fier, iar în unele cazuri și de vitamina D, iod, calciu sau zinc. O altă categorie de persoane care ar putea avea nevoie de suplimente sunt femeile însărcinate și cele care alăptează. Printre nutrienții de luat în calcul pentru suplimentare în cazul femeilor însărcinate se numără acid folic, iod, fier, calciu, vitamina D și acizi grași omega-3 care susțin sănătatea mamei și a copilului. Există și anumite suplimente care e bine să fie evitate în această perioadă, cum ar fi cele cu vitaminele A și E, deoarece pot fi periculoase în doze mari. Persoanele în vârstă pot avea nevoie uneori de suplimente nutritive. Carențele de vitamine și minerale sunt mai frecvente odată cu înaintarea în vârstă și de aceea, pe lângă asigurarea unei alimentații cât mai nutritive, este utilă realizarea unor controale medicale periodice. Femeile aflate la premenopauză și menopauză pot beneficia de pe urma suplimentării cu vitamina D, calciu, acizi grași omega-3, fier, magneziu sau fibre, în funcție de necesitate. Din cauza scăderii nivelului de estrogen, oasele rețin mai greu calciu, ceea ce crește riscul de osteoporoză și fracturi. Persoanele care nu se expun suficient la lumină solară au nevoie de vitamina D. Deficiența de vitamina D este des întâlnită, mai ales în timpul iernii, în zonele nu foarte însorite sau la cei care nu petrec mult timp în aer liber. În plus, puține alimente conțin vitamina D în mod natural, cum ar fi somonul, tonul, sardinele, ficatul de vită sau gălbenușul. Vitamina D este un nutrient important, deoarece crește absorbția calciului la nivel intestinal și contribuie astfel la sănătatea oaselor. Și sportivii de performanță pot avea nevoie de suplimente nutritive. Pe lângă susținerea efortului intens depus de sportivi, suplimentele alimentare
pot contribui la îmbunătățirea performanțelor fizice, grăbirea refacerii sau reducerea oboselii. Creatina, beta-alanina, magneziu, calciu, fier, vitaminele B și D, acizii grași omega-3 sunt doar câțiva dintre nutrienții care îi pot ajuta pe sportivi. Persoanele cu afecțiuni care diminuează absorbția unor nutrienți pot avea nevoie de suplimente. De exemplu, suplimentarea ar putea fi de ajutor în anumite perioade pentru cei care au boală Crohn, boală cronică de rinichi, boală celiacă. Unele dintre aceste situații necesită suplimentarea doar pe o perioadă specifică, de exemplu în timpul sarcinii, în timp ce în alte cazuri e nevoie să iei suplimente pentru mai mult timp. Dacă suferi de o boală sau urmezi un tratament cu medicamente, vorbește cu doctorul înainte de a lua suplimente. Chiar dacă sunt promovate ca fiind naturale, unele dintre ele pot altera eficiența medicamentelor sau în anumite situații pot avea efecte adverse, mai ales dacă sunt luate în doze mari. Reține următoarele idei importante. Suplimentele alimentare sunt destinate corectării deficiențelor nutriționale, menținerii unui aport adecvat de anumite substanțe nutritive sau susținerii unor funcții fiziologice specifice. Rolul suplimentelor este să completeze o alimentație sănătoasă, nu să o înlocuiască. Suplimentele nu sunt pilule magice prin care poți să previi sau să tratezi o boală. Dacă vrei să beneficiezi de pe urma suplimentelor alimentare, consultă-te cu medicul tău pentru a vedea ce ți se potrivește. Iar dacă te gândești că vei uita sau e greu să pleci în fiecare zi cu mai multe recipiente de produse după tine, soluția produsă de Zitamine e utilă. Eu i-am descoperit de curând și am apreciat conceptul. Dincolo de faptul că poți comanda de la ei vitamine și suplimente de foarte bună calitate, din surse naturale, de la producători de top, faptul că împachetează produsele în pliculețe individuale cu doza zilnică s-a dovedit a fi extrem de util. Primești practic o cutie cu pliculețele pentru o lună. E mult mai simplu să le iei cu tine la birou sau în bagaj când pleci în vacanță. Îi găsești pe zitamine.ro. În descrierea clipului ți-am pregătit un cod de reducere. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Dă-mi un like și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.